toată lumea, sunt Alexandru și să ne jucăm iarăși Clash Royale. Ne-am jucat Case până și sper să dați like. Alături de prietenul nostru Teo, zi ceva. Salut! Și să schimb numele. Da. Astăzi vom face un challenge, eu și Teo. Comune versus comune. Cred că eu câștig. Păi ești și Arena 7, frate. Aproape trec Arena 7, cam 1938. Nu contează arena, știi de ce? Pentru că eu am... pentru că la Friendly Battle îți dă... Da, totul de level 9. Nu le... Comunele ți le dă de 9, rarele 7, epicele de 4 și ai level 9. Deci n-ai cum să zici. Aici contează cine e mai bun. Da. Hai. Deci, Stai puțin, să ți-l faci și tu. mamă, am eu ceva aici. Ce e comune din Arena aia? Am Elite Barbarian. E comun? Da. Hai de capul meu. Hai, da, să le... Ei, da, hai să le dăm. Mă poți cruța? Le pot face praf, poate. Hai, dăm tu friendly. Stai un pic că nu se Stai puțin că ești din greșeală. Gata. Hai că dau eu friendly. Până... Nu, stai, nu, că nu sunt ready. Hai, bă! Teo... Hai, bă, bă, îmi stai videoclipul! Stai un pic, ca bă. Ca să fac și eu de... A, poți. Aici scris să gândești. Aha, mai mult să te rogi la Dumnezeu să câștigi decât să gândești. Gata. Da? Ready? Nu, stai. Bate-o, bă. Și că dacă faci minunori o să-ți dispară. Haide, Hai să vedem. hai pe căterul. Și că bar... Cred că am băgat ceva rar în loc de comun. Păi și prost dacă te uita. E, am și eu să liniștit. Cred că ăștia sunt rari. Ba, nu sunt pe bune. A, e bine. Tuți. Zep. Bum. Bă, cine se uită la noi? Nu știu, că eu văzut dinainte, da. Fuck! Fuck, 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 fuck! Bum! Vezi mai șmecher ca tine? Bă, dar cine se uită la noi că facem un challenge? Cine s-a uitat la asta? Aia e, da, cum zici tu. Aia e. Zep. Bum!
Este! Hai mă, hai! Ah! Nu, nu! Este! Ce-ai făcut, bunule? Ce-ai făcut, bunule? Hai mă, din nou, bunule, să vezi. Și pe aseară când am intrat pe Minecraft, Aia a fost o altă zi. da, mă, da, bravo, a fost astăzi. Dar e tot altă zi. Da, Ca să mă gândesc eu ce am level 8, să știm. Bă, trebuie să plătești 10 diamante ca să faci turnamenturi. Teo, Mă lași? trebuie să faci la Classic Challenge să plătești 10 diamante și la foarte bun trebuie să plătești 100 de diamante. Este level 8. de postul ăsta, iarăși. Hai, nu, hai, dă fair. Cu ce deck? Tot cu ăsta? Da. Bă, de ce dă ăsta friend, dă prost? Dă prost. De... Stai și vrea de bani. Acum cred... Da, iau-te-l! Nu zic că ai băgat săgețile. Zep, normal! Hai, salut! Salut, prietene, salut! Uite, toată lumea dislike la când vorbești. Dă prost. Super mortal ăla, tu ce? Zep! Este! Niciun shot! Da! Omorâți-l, băi! Dați-mă ăstia! Bărbații mei, dați! Așa! Bine așa! Haide că... Nu mai buga bola, că e o prea OP! Bă, și lucru nu mai... Aaaa! Nu, mortal mic. Mortal mic, ușor. Hai, hai, hai! Ce crezi, mă, tu cum faci, bă, mie, bă? Tu știi ce să-mi iau, mă? Hai, salut! Ăsta va fi ultimul meci eu cu Teo. Nu, nu, nu. Nu cred. Păi ai ăla, bă, l-ai. Bărbare! Dați-i! Bă, pe bune! Pe bune! Ha!
Știu, de asta l-am băgat. Ce? Aia e. Și eu la fel. Nu. Dați-vă! Este! Zap! Degeaba, aha. Chiar că... Dați-i bani lui, dați-i bani lui! Nu! Yes! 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 No! Wow, dar ce intens a fost, bă! Bine, atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, să lăsați like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!